Așa, Da, că da. Cetățene Băzica Lucian, de bunăvoie și nesimțit de nimeni, iei în căsătorie pe cetățeana Georgescu Mădălina Elena? Da. Cetățeană Georgescu Mădălina Elena, de bunăvoie și nesimțită de nimeni, iei în căsătorie pe cetățeanul Bârligea Lucian? Da. În urma consimțământului dumneavoastră liber exprimat, vă declar căsătoriți. Sănătate, noroc, fericire, copii frumoși, sănătoși și norocoși și să trăiască mulți ani cu sănătate și fericire, să aibă o viață frumoasă. Alături de părinți. De părinți, da. Și de prietenii părinților. De părinți și de toți. Iunie 2016. Ziua copilului. Da. Două într-una. Cea mai frumoasă zi. Le dorim multă sănătate, fericire și tot ce e mai bun pe lumea asta. Să se înțeleagă reciproc, să se bucure unul de celălalt și să se susțină, să aibă o viață minunată și plină de bucurii. Casă de piatră și tot ce vă doriți. Le dorim multă sănătate, fericire, înțelegere, iubire, comunicare și tot ce-și doresc ei până la urmă. Am obișnuit cu vorbesc eu pentru el. Tu taci. Bă, cum ți-am zis. Casa de piatră! O impresie bună. Da, per total așa, da. Mi-a plăcut, dar sfoară, Repede, uns, da. exact. Mi-a făcut ce-am venit. Scurt ai văzut, da, gata.